ale cărnii și demențe ale gândului în care am cădea în plină sfințenie, dacă Dumnezeu ne-ar sări într-ajutor. Și voirile Lui ne mai țin în rând cu lumea. De ce nu m-ai făcut, Doamne, un prost etern sub bolțile Tale nătângi? Spiritul e carne lovită de streche transcendentă. Lupta nu se dă între om și om, ci între om și Dumnezeu. De aceea nici problemele sociale și nici istoria nu pot rezolva nimic. Gândul la Dumnezeu nu servește decât spre a muri. Nu de bunăvoie te îndrepți spre El, ci fiindcă n-ai încotro. Nimeni nu poate ști dacă e credincios sau nu. Privind pe atâți și pe atâți care se îngroapă într-o idee, într-o menire, într-un viciu sau într-o virtute, te miri de ce infimă distanță de lucruri dispun oamenii. Să fi văzut ei așa de puțin? Să nu fi fost ei atinși de cunoștința care nu îngăduie niciun act? A ști nu mai rabdă firea decât prin voința noastră de a fi încă în ea. Te frămânți atunci printre obiecte și idealuri, aderând cu fărâme de pasiuni, acordând din milă și din amăreală o adiere de existență umbrelor în căutare de ființă. Universul nu e serios. El trebuie luat tragic în glumă. A face este antipodul lui, a ști. Nehotărârile între cer și pământ te sortesc unui destin de Ianus, ale cărui fețe ar deveni una în durere. Cu inima spânzurată între freamăt și îndoială, un sceptic deschis extazului. În după-amiezele de duminică, mai mult decât în celelalte după-amieze ale timpului, rațiunea se dezvăluie ca o absență de cer și ideile, stele negre pe fondul de vid al veșniciei. Plictiseala se naște dintr-o împânzire ultima a simțirii, dezlipită de fire. În cuprinderea cosmică a urâtului, căscată al universului, pădurile par a se înclina ca să-ți ridice cu triumf de frunze inima pierdută printre veascuri. Din foșnirea vremii se înfiripă muzica plictiserii, din accentele surde ale stingerii timpului. Inima mea, prin care a trecut cerul, e punctul cel mai îndepărtat de Dumnezeu. Nimic nu mă poate face să uit viața, deși totul mă înstrăinează de ea. La o egală distanță de sfințenie și de viață, eu n-am tăria ca să îndur splendorile lumii. În mijlocul lor mi-am pierdut suflarea și nu mi-a mai rămas de glas decât pentru disperarea frumuseții. Oamenii fug atât de moarte cât și de gândul ei. De aceasta m-am legat pe vecie. Încolo am fugit în rând cu ceilalți, dacă nu chiar mai repede ca ei. Plictiseala bântuie un suflet erotic ce nu găsește absolutul în dragoste. Pentru a acoperi cu fast drama viețuirii, aruncă prin spirit un foc de artificii. Întreține-l din zori în noapte. Creează în preajma ta strălucirea efemeră și eternă a inteligenței, înnebunite în propriul ei joc. Fă din viață o scânteiere pe un cimitir, căci nu-i sufletul omului un mormânt în flăcări? Dă un curs genial senzațiilor, impune trupului vecinătatea aștrilor, carnea ridic-o prin grație sau crimă până la cer. Simbolul tău să fie un trandafir pe o bardă. Învață voluptatea de a acorda ideilor spațiul unei clipe, de a iubi ființa fără a-i îngădui un rost, de a-i fi tu însuți fără tine. Din așteptările visătoare în mijlocul naturii, privind cum aripile unui vultur ating broderia destrămată a norilor și închipuindu-ți că ai zburat cu inversă atitudine spre adâncurile vieții, că ai mângâiat cu aripi de nemângâieri un cer de drojdie, neîndestulător setei tale de străfunduri. Câți pot să spună, eu sunt un om pentru care diavolul există? Cum n-am simțit o atracție de soartă față de cei porniți spre o asemenea mărturisire? O icoană completă a lumii ar putea o da gândurile crescute în insomniile unui asasin, îndulcite de un parfum emanat din rătăciri de îngeri. Orice-i face, după ce ți-ai pierdut sprijinul în tine, nu mai poți găsi altul decât în Dumnezeu. Și dacă fără El se mai poate încă respira,
Fără ideea lui te-ai pierde în părăsirile minții. Ceea ce e fascinant în disperare este că ne aruncă dintr-o dată în fața absolutului, un salt organic irezistibil la picioarele ultimului. După aceea, începi să gândești și să limpezești sau să întuneci prin reflexie situația creată de furia metafizică a deznădejdii. Despărțit de semeni prin soarta insulară a inimii, te agăți de Dumnezeu ca mările nebuniei și să nu-și înalțe valurile mai sus de singurătatea ta. În poezie, necrezând în nimic, adaugi un plus de farmec inspirației, căci nihilismul e un supliment de muzică. Pe când în proză trebuie să aderi la ceva, ca să nu rămâi gol în fața vidului cuvintelor. A fi gânditor nu e un noroc când cugetul nu mai e întors spre adevărurile înălțătoare, produse ale orbirii. Singurul rost al pământului e să înghită lacrimile muritorilor. Muzica ne arată cam ce ar fi timpul în cer. Există un fel de cântec în fiecare boală. Puțin nu se mai pot întinde între omul urmărit de moarte și semenii lui. Și orice ar face el, încercările de apropiere adâncesc doar o prăpastie și accentuează o fatalitate. Cu de-aproapele trebuie să fii indiferent sau vesel, dar nemai cunoscând decât exaltarea și tristețea, rostul tău e iremediabil paralel soartei omului. Ajungi încetul cu încetul să nu te mai întâlnești cu nimeni niciodată. În tristețe, moartea și nebunia, luându-se la întrecere, nădejdile vitregite se întorc în gânduri ucigași și devii un ostatic al neființei, din dobitocul man ce ai fost. De ce nu s-or întinde peste mine umbrele veșnicii prostii și răcorile neștiinței? Căldurile unui bărăgan de deznădejde. Într-un creier defunct, timpurile plecate în cruceadă de distrugere nu vor putea ucide amintirea unui Dumnezeu plămădit din suspine și singurătăți. În lumea în care nu mai am pe nimeni, mă dispun doar de Dumnezeu. Tăcerea ce urmează marilor intensități, inspirației, sexualității, disperării. Parcă a fugit natura și omul a rămas fără zări într-o veche vecină nimiciei. Firea este o funcție a căldurilor sufletului. Existența se creează în momentul subiectiv prin excelență, căci nimic nu este în afară de năvălirile inimii. Omul suferă de o neputință de vacanța neliniștii. El n-a reușit să lărgească orizontul rațiunii decât prin groază. Setea de un paradis al indulgenței, clădit pe un zâmbet de destrăbălări cerești. Nevroza e o stare de hamletism automat. Ea acordă celui atins atribute de geniu, fără suportul talentului. Nehotărârea între pământ și cer te transformă într-un sfânt negativ. Pe piscuri de Alpi și de Pirinei, cu norii sub mine, rezemat pe zăpezi și pe cer, am înțeles că senzațiile trebuie să fie mai pure decât aerul rarefiat al înălțimilor, că în ele nu trebuie să intre nici omul, nici pământul și nici un obiect al lumii. Adieri extatice să fie clipele, vârtej de altitudine privire. Ca murmurul melancolic al vântului ce atinge azurul și zăpada, gândurile să mângâie poleala lucrurilor ce nu sunt. În cugetul tău să se răsfrângă toate crestele de munți pe care n-ai fost om și toate țărmile de mări pe care ai fost trist. Plictiseala devine muzică pe marginea mării și extaz pe vârf de munte. Sentimente nu mai sunt, căci spre cine s-ar îndrepta? De câte ori nu mai ești om, de atâtea ori nu mai simți decât tăriile neființei. Nu se mai poate trăi decât în rătăcire. Răstoarnă spașii și calcă pe stele. Repetă zilnic lecția acelei nopți, în care aștrii ți s-au dezvăluit ridicol de singuri. După fiecare călătorie, progresul în nimic te leagă incurabil de lume, descoperind noi frumuseți, pierzi prin atracția lor, rădăcinile ce ți-au crescut când nu le-ai bănuit. Odată în interiorul vrăjilor, în mireasma de nelume ce emană din ele, te înalți spre un gol pur, mărit de ruina iluziilor. Din ce credem mai puține lucruri, din ce am murit mai mult în umbra frumuseții, din aceea
Neavând nimic ce să mă prindă încă în viață, nu mai am nimic ca să mă întoarcă împotriva ei. N-am început să o iubesc decât pe măsura risipirii speranțelor. Când nu voi mai avea nimic de pierdut, voi fi una cu ea. Donjuanismul e fructul unei sfințenii rău întrebuințate. În toate declarațiile de dragoste, simțeam că numai absolutul importă și de aceea puteam face câte voiam și oricui. Fâșiile de zăpadă pe fondul cenușiu al munților, în dimineți de vară, dărâmături ale unui cer imemorial. Ideile sunt melodii moarte.